Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi va trebui să fiu deosebit de scurt. Nu am foarte mult timp. Se mai întâmplă astfel de situații. Dar voi citi totuși un verset. Bine, zic că o să fiu scurt, apoi să vedem dacă chiar o să fiu scurt. Voi începe să citesc un verset care completează ceea ce am început să vorbim această săptămână. Psalmul 34, versetul 7. Psalmul 34, versetul 7. Îngerul Domnului tabărește în jurul celor ce se tem de el și scapă din primejdie. Îngerul Domnului tabărește în jurul celor ce se tem de el și scapă din primejdie. Ieri am văzut acel loc din Scriptură unde prorocul Elisei este trimisă o oastă puternică pentru a-l aresta. Un singur om, o oastă puternică, pentru că, din punct de vedere, deși este singur, din punct de vedere spiritual, cântărește foarte greu. Și trebuie o oastă pentru a-l aresta. Și acea oastă înconjoară cetate, slujitor vede că nu au nicio cale de scapare după perspectiva lui și aude de la Elisei: nu te teme, cei care sunt cu noi sunt mai mulți decât cei care sunt cu ei. Și Elisei se roagă, ochii lui sunt deschis și vede împlinirea acestui verset. Vede acei care de foc în jurul lui Elisei. Și nu erau puține, pentru că dacă Elisei spune cei care sunt cu noi, nu zice sunt mai puternici. Deși erau și mai puternici, cred. Dar el zice cei care sunt cu noi, ca și număr, sunt mai mult decât cei care sunt cu ei. Deci nu erau doar 3 îngeri în jurul lui. Era o oastă puternică de îngeri în jurul lui Elisei. Acum, Biblia aici spune, îngerul Domnului tabărește în jurul celor ce se tem de el. Există un motiv pentru care îngeri vor tăbări într-un loc sau îngeri vor tăbări în jurul unei persoane. Nu se întâmplă doar așa. Eu nu cred în abracadabra. Pur și simplu se întâmplă. Nu există așa ceva. Mereu, chiar dacă ne scapă, și de multe ori va scapa la simțurile noastre sau la capacitatea noastră de înțelege, ne scapă anumite lucruri, dar mereu în spate există anumite forțe, anumite motive pentru care anumite lucruri se întâmplă. În jurul lui, în jurul celor care se tem de Dumnezeu, Scriptura ne spune, îngerul Domnului tabărește în jurul unor categorii de persoane. Celor care se tem de el. Deci îngerii lui Dumnezeu vor sta în jurul, vor tabări în jurul unor categorii de persoane. În această dimineață te întreb, faci parte din această categorie de persoane? Nu te-am întrebat dacă ești creștin. Dar te-am întrebat, faci parte din categorie de persoană a care, corectează-mă dacă am greșit, îngerii lui Dumnezeu tabăresc în jurul lor. Și textul acesta ne spune clar, când îngerii Domnului tabăresc în jurul unor persoane, nu stau acolo la plimbare, nu stau acolo să asiste, nu stau acolo degeaba, nu. Cum apare o primejdie, sunt gata de acțiune. Că Biblia zice și scapă din primejdie. Pentru că sunt acolo, dacă este o primejdie, ei scapă, e rolul lor.
sunt protecția acelor care se tem de Dumnezeu. Acum, acest cuvânt, celor care se tem de Dumnezeu, când, de exemplu, Dumnezeu spune la poporul Israel, zice, vei intra în țara, să nu te temi de zeii lor. Poporul acesta au zei, să nu te temi de zeii lor, să nu îi slujești. Deci aici se teme de Domnul e mai mult decât, să zic, acea reverență sfântă vis-a-vis de Dumnezeu. E mai mult decât atât. Cei care se tem de Domnul sunt cei care se închină și slujesc Domnului. Deci acest verset putem să-l citim. Îngerul Domnului tabărește în jurul celor care se închină lui Dumnezeu cu adevărat și îi slujesc necurmat. Cum îngerul a spus la Daniel, când, nu îngerul, regele, a zis la Daniel, când a vrut să-l scape, când și-a dat seama de ce au planuit acei oameni care vreau să-l arunce la groapă cu lei. Și nu mai putea pentru că semnase acea poruncă și trist zice, ok, să fie aruncat Daniel, dar spune aceste cuvinte la Daniel, Dumnezeul tău, care tu îi slujești necurmat, să te scape. Daniel era un om care se tema de Dumnezeu. Și nu în sensul doar că avea o reverență, era un închinator și slujea lui Dumnezeu. Îi slujești lui Dumnezeu, te închini lui Dumnezeu, tu singur poți să răspunzi la această întrebare. Dar categoria de persoane care beneficiază sau se bucură de prezența îngerii Domnului în jurul lor, sunt cei care se tem de El, sunt cei care se închină lui, sunt cei care îi slujesc. Este o încurajare pentru mine, pentru tine, pentru fiecare dintre noi să ne închinăm lui Dumnezeu, să ne prosternăm înaintea Lui, să stăm cu fața la pământ înaintea Lui, să-i slujim acolo unde El deschide oportunități unde putem sluji și să facem parte din acei categorii și poate într-o zi, dacă Domnul va vrea sau poate dacă vei cere tu, vei avea așa o mică vedere a celor care te pazesc, ca să zic așa. În fine, cum am zis, o să fiu scurt azi, nu pot să fiu lung. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Eram să zic biserica e liberă, dar o să zic asta curând, cred. Que Dieu vous bénisse.